Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. În acest episod vom deschide foarte multe star drop-uri și vom avea multe credite și multe. Va fi un opening blond, așa că nu uitați să susțineți canalul și un like și un subscribe. Să începem cu Trophy Road. Avem 300 de credite și aici avem 10 lucruri. Primul star drop. Barbașane, dă like ca să pice ceva bun. Opa, se vede că ai dat like. Bă, n-ați dat toți, dar e bine că dă cât unul. Un pin, perfect. 100 de credite. Hai să luăm mai întâi astea. 1000 de bănuți, 100 de credite, 10 gemuri și 1000 de PowerPoint. Și mai avem în fața noastră 1, 2, 3, 4 star drop-uri. Din primul. Bubuiți like-ul ca să avem ceva bun. N-ați dat like, sunt dezamăgit. Și un nimic. Perfect. Din al doilea star drop. Bubuiți like-ul și subscribe-ul ca să ne pice ceva bine. Și... Bă, ce aveți, mă, nu mai dați like-uri? Al treilea star drop. Bă, văd că ați dat și voi un like măcar. Bă, merge și un like dacă niciunul. Și 200 XP doubler. Și ultimul star drop. Dați like, vă rog. Ne-ați dat like. Acesta a fost opening-ul și acum mai dăm câteva meciuri cu Mr. Crab cu 200 de trofee pe el. Am mai jucat în particular și pe videoclipul trecut. Îmi place foarte mult că dă cu mai multe gloanțe. Asta îmi place efectiv cel mai mult la el. Și imediat după episodul ăsta va urma altul cu Minecraft. Sper că nu știu dacă o să am timp. Deloc nu știu dacă o să am timp. Încă eu chiar nu am timp. Și le filmez așa. De-aia le-am și dat pe mut astea ca să mă aud eu mai bine, să nu se audă jocul tare. Ok. Las că îl rezolv eu pe Dynamite ăsta. La rezolva Leon, nu mai contează. Opa! Hop! No way! No way! Nu cred că mă omoară. De ce? Glume crudă. Oricum vom da tot posibilul să nu pierdem în fața lor. Vom da tot posibilul, dar cineva dintre ei este cel mai bun. Acela sunt eu! Mamă, cum a atacat pe la spate, pârjolitul. Băi, muntene, grijă, mândene. Mande. Bună dimineața! What? Ok, scuzați netul, doar că sunt la parter. Sunt la parter și nu funcționează la fel netul. No. Easy. Ai că stai că ne-a dat gol. Stai. Ce? What the heck? What the miel? Mă, eu vizit pe nostru, bum. Bună dimineața, crabul, mamă. Mamă, cum a știut acolo și da, ne-a dat gol. Asta este. Am pierdut și eu 200 în cap. Aia e până la urmă. Continuăm. Sunt un pic răcii când filmez. Din nou sunt tot la mare. La a doua zi. V-am spus că o să vă trimit videoclipuri zi de zi. Bine, eu le-am făcute de acasă și acum decât le trimit pe YouTube. Dar știți și voi, deja le-am făcute. Eu le trimit decât pe YouTube acum, e easy.
Cu ajutorul aplicației acestea pot să filmez, tată, cum vreau, dar nu pot să-mi imaginez. Mă, explicați-mi și mie, vă rog, ce face al nostru? Ce fac ai noștri? Să bat între ei? Ola, amigo, mișcați! Ce face Sam? Doarme. Doamne, Lagu, mai lasă-și pe mine, vă rog? Alo, gara. Hai, mă, ce-are, mă, al meu, mă? Doamne. Te știu ce lag. Imens. 2 FPS-uri? Da, 2 FPS-uri. Un FPS, 12, 14, 40, 46, hai că se mișcă din ce în ce mai bine. Bă, cum uită, Doamne, de nu mă enervez eu la astea de Brawl Stars și de-aia și plac. Din păcate, videoclipurile vor fi de 10 minute, că n-am timp când filmez deloc, n-am timp, zero time. Mâine o să vă trimit și videoclip scurt cu mine la mare. Haideți să-i dăm cu un meci. Și după meciul ăsta mai dăm unul și am încheiat videoclipul, dragi prieteni. Rucatam. Mamă, 12 FPS-uri. Ce face Biggie acolo? Da, eram preocupat să prind o gânganie, ceva nu mai contează. Perfect, pasă! Colegul meu doarme. Bine. Nu! No way! No way, it's insane! Meciul ăsta e insane! Wow! Pișcă frâna, Spike-ul! Nu, Spike-ul, nu! Easy, Spike-ul! Dynamite-ul! Mamă! Dar chiar e intens meciul ăsta, avem echipe asemănătoare. Bine, nu chiar asemănătoare, dar egale. Bă, egale. Deci, nu pot să spui că e mai slabă ca asta. Dați și voi cum joacă. Imposibil, mâncați-și. Hai, mă, frate, mă. Hai, mă. Bă, nu știi ceva? Plecați-mă de aici, mă. Plecați-mă de aici. Plecați-mă de aici, nu e locul vostru aici. Plecați. Hai, stau doar câștigătorii, hai. Șpra. Bum. Hai, dispăreți, înghețată. Bună ziua, Beri. Beri, îmi dai și mai înghețată pe pâine? Bună dimineața. Bum. Easy, mă felesc. Fuck. No way. Dă-i! Joacă, tată! No way, că m-am dus să spin. Doamne, era moment epic să fac. Băi, am dat cu echipierii mei gol, ceea ce e extrem de ok. Eu. Și faceți, mă, că n-aveți nicio șansă în fața la regele vostru. 0 șanse. Easy. Mai dăm unul cum am promis.
pauză. Mă scuzați, dar am jucat fără să filmez din greșeală. Fiți atenți, fiți atenți. Mamă, bă, pișcă frâna. Nea. Trrrr. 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 Ia vezi? Avem șanse. Mamă, bă, da, joacă, bă. Joacă. Dar Daryl nu prea joacă. Cred că mai dăm un match. Ok, op, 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 op. Acum n-am. Sure, regenerate. Perfect. Bună dimineața! Mă, ce ai făcut? Bună dimineața! Boom! No way că m-a bătut urs. Hai, Daryl! Easy goal. Hai, mă, 1v1 acum. Da, intervine netul. No way. Mamă, 1 HP ăla. Ce fac ai mei? Explicație, vă rog! Am pierdut. Aoleu. Nu, că mai dăm unul. Să ieșim pe plus. Nu pe minus. Imposibil să ieșim pe minus. Dacă ieșim pe minus, fac infart. Blackpink. I hate pink. Trrr. I'm on any man. Vreau să spun că e lejer de vară. S-a văzut ce lejer e. Bum bam bim bam da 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 da. Bum bam bim bam da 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 da. Ok, imediat se termină și live-ul. Doamne, live-ul, videoclipul, mă scuzați. Dă-i în el. Moartea! Moartea! Dă-i în el! Nu! No way! No way! Easy! Mamă, ce meciuri se duc aici! Easy, mă! Easy! Easy! Mai am un camion, se poate eu. Cel mai bun pe planetă eu sunt. Pe spăicuț. Spăicuț cu cap de lucă. Bă, focosule. Trrr. No way. Nu cred. Nu mai zic nimic. Liniște totală trău. Please, nimic. Nu cred că de data să vin pe partea aia, e imposibil. Bă, dar netul ăsta îmi face probleme grave, nu așa. Ce vrei, mă? Ce vrei, mă? Vrei scandal? Ia, hai mă acum la scandal. Haideți, mă, la scandal acum, mă. Hai, mă. Easy, mă, m-a prins în aer. Easy. Acesta a fost episodul. Vă salut cu respect. Și pași, pa!